Mulțumiri celor care au donat bani pentru fetițele alea. Acum m-am mobilizat și eu cu un prieten de meu și le-am cumpărat lămâi, zahăr, dacă poți să aduci să filmez aici. Am adus, le-am luat zahăr, le-am luat făină, le-am luat lămâi, le-am luat ceapuri, le-am luat cașcaval, adică le-am luat de fapt cam toate ingredientele pentru a face cozonacul acum de Sfântul Paște. Le-am luat până și ouă, cât ne pricepem și noi ca bărbați, așa. Le-am luat și niște ciocolăți ca să-și îndulcească și ele sufletelele lor. Aici le-am luat niște prăjituri așa ca să mănânce și ele săracele, să simtă și ele un pic bucuria acestor sărbători. Le-am luat niște sucuri aici așa, le-am luat pâine, le-am luat ulei, adică le-am făcut niște cumpărători în mare, cam ce trebuie unui gospodar de sărbători. Le-am luat aici esență, drojdie, esență de rom, stafidie, rahat, deci am încercat să luăm cât mai multe ca să poată să-ți facă toate ingredientele pentru a face cozonacul de Sfântul Paște. Aici le-am luat și câte un salam așa uscat, pentru că săracile n-au frigider și le-am luat ca să țină mai mult. Ce să zic, eu chiar pot să vă spun celor care au donat să fie în sănătatea voastră și chiar spun să fie cu boda proste, ca să mulțumim ca niște creștini așa. Eu vă mulțumesc, eu parcă sunt fericit, fraților, că voi ați trimis toate astea, uitați aici, am luat cu orez. Deci am luat de toate pentru a face cozonacul de Sfântul Paște și acum le duc și ceva să mănânce ele, să îndulcească sufletele lor. Una din fete mă așteaptă, cealaltă e plecată la biserică, pentru că mă așteaptă pe mine, una au rămas acasă. Deci fetele, eu vă mulțumesc prin mine vă mulțumesc și acum mergem la casă să plătim și o să le mai donez și ceva bani, tot din banii celor care au avut posibilitatea și au trimis bani, băieții din Anglia, să știți care, să vă dea Dumnezeu sănătate și înțelepciune și toți celor și din România care au făcut acest efort și celor care or să mă facă în continuare dacă o să poată, că Dumnezeu le știe pe toate. Da, haideți, te rog să mergem la casă și pentru moment vă salut, vă țin la curent. Salutare!